Iată 3 motive pentru care femeile la maturitate nu se înțeleg cu bărbații. Fie că vorbim de soț, colegi de serviciu, frate, tată sau prieten. Mama ta te-a castrat psihic până la vârsta de 11 ani. Ce înseamnă asta? 1. Apare regretul mamei că a făcut un copil de tânăr și nu și-a trăit tinerețea, deseori verbalizează și se victimizează. Astfel începe să-și pedepsească propria fată în mod constant, fiind agresivă verbal și fizic cu ea. Bătaia cu cureaua, țipetele, urletele. 2. Umilința primită în copilăria mică te-a făcut astăzi să ai o stimă de sine scăzută, devenind astfel incapabilă să iei decizii rapide și în favoarea ta. Alegi parteneri cu dependențe, dovada clară apare astăzi în viața ta când nu știi cine ești și de cine aparții. Numărul 3. Frustrarea acumulată de tine în copilăria mică la adresa mamei se va reflecta asupra bărbaților din viața ta printr-un comportament agresiv verbal și fizic. Dependența față de partener, gelozia și manipularea emoțională arată adevărul, faptul că tu ești devalorizată, având o stimă de sine scăzută și castrată psihic. Follow dacă vrei să afli adevărul despre tine.